Dor de tata, de Adrian Bexa. Au trecut dureroși 8 ani de când te-ai dus în stele ca să stai. Să vezi lumina ce ți-ai dorit-o tu, nespus, acum ești în lumina sfântă a lui Isus. Dar tu nu știi cum doare dorul de apus. Și mi-ai rămas tot viu în minte și mai trăiești cât voi trăi și eu. E așa albastru cerul când te simt cu mine și ai rămas așa cum tu mi-ai fost mereu singurul sfetnic al sufletului meu. Dar uneori aș vrea, tată, să te aud. Eu să mă plâng că viața e grea. Tu să glumești cum o făceai mereu și să-mi spui las. Nu te întrista. Să știi că-i tot învăț și pe copii tot ce mi-ai spus și tot ce tu mi-ai arătat să fie în casă pricepus la toate. Să prețuiască simplitatea și să respecte lumea de vor să fie respectat.